Ascultă-și pe telefon. Vă scot de acolo? Vreți pe telefon din acolo? Nu știu. Bună ziua, stimați colegi! Vă mulțumesc pentru prezența la ședințele comisiilor și pentru prezența la ședința de plen. O rog pe doamna secretar să facă prezența pentru ședința de astăzi, iar ulterior vom supune la vot procesul verbal al ședinței anterioare și apoi vom intra în dezbateri pe proiectele de hotărâri pe care le avem astăzi. Vă mulțumesc. La ședință participă în acest moment 31 de membri din 35 în funcție. Ședința este statutară. Putem să trecem mai departe. Supunem la vot procesul verbal al ședinței extraordinare din data de 2 martie 2023. Se poate vota acum. Vă rog, transmiteți voturile pentru procesul verbal al ședinței anterioare. Vă rugăm, transmiteți voturile. S-au primit deja anexele, când ajungem la buget, le iau deja în regulă. Avizată de comisii. Mai aveți voturi netransmise, vă rugăm, domnilor, doamnelor, consilieri. Procesul verbal al ședinței anterioare s-a aprobat cu 25 de voturi pentru. Mulțumim! Mulțumesc, stimați colegi, pentru prezență, pentru voturi, pentru tot ceea ce faceți în perspectiva dezvoltării județului Maramureș. Astăzi este una dintre cele mai importante ședințe pe care le avem pe parcursul unui an de zile, având în vedere că astăzi discutăm despre bugetul Consiliului Județean Maramureș pentru anul 2023. Avem o oarecare întârziere în adoptarea acestui buget pentru că au fost foarte multe discuții privind alocările sumelor necesare capitolului dezvoltare. Așa cum ne-am obișnuit, bugetele Consiliului Județean sunt gândite pentru dezvoltarea județului Maramureș, pentru proiectele pe care noi le avem atât în diferite faze de contractare, de precontractare, de depunere pe fonduri europene sau guvernamentale sau chiar cu contract de finanțare finalizat. Pentru toate este necesar să asigurăm sumele necesare pentru cofinanțări, pentru cheltuieli neeligibile și, evident, pentru derularea acestor proiecte importante pentru județul Maramureș. Avem astfel, după 2 ani de zile, suntem în al treilea an de activitate în această formulă, avem un portofoliu de proiecte consistent, un portofoliu pe care l-am generat împreună în plenul ședințelor Consiliului Județean
și care încep încet încet să își arate până la urmă finalitatea. Și iată că în al treilea an de activitate deja avem un număr de peste 20 de proiecte care au primit deja finanțare, au contract de finanțare și sunt puse pe făgașul normal. Chiar săptămâna aceasta am semnat 6 proiecte pe PNRR pentru școlile speciale, pentru Muzeul de Etnografie și pentru alte obiective importante. Fiecare dintre aceste proiecte își aduce contribuția pe sectorul lui. Sigur, acestea pentru reabilitarea clădirilor publice nu sunt proiecte extrem de complicate, complexe și cu valori foarte mari, cum sunt cele pe infrastructură, dar și acestea, la rândul lor, sunt extrem de importante pentru școlile speciale, pentru Muzeul de Etnografie sau pentru alte obiective pe care le avem. Chiar dacă ne-am fi dorit poate să avem în buget și alte obiective de investiții, așa cum v-am spus, în ultima perioadă am încercat să cuprindem obiectivele de investiții care sunt relevante. Unele sunt deja în licitație publică, cum sunt drumurile județene, o parte din drumurile județene pe care le-am anunțat ca fiind finanțate din Programul Național de Investiții Angel Salini sau din Programul Operațional Regional. Deja ele sunt în licitație publică cu clauză suspensivă, dar odată ce adoptăm bugetul județului Maramureș, vom putea trece la fazele următoare, odată ce ele vor fi evaluate ca și oferte și atribuite ca și contracte unui constructor. Am început deja evaluarea pentru drumul județean Gârdani-Ulmeni-Benesat, ieșirea spre Sălaj. Luni vom deschide ofertele pentru Coaș-Baia Mare și lista va continua cu Rogoz-Cavnic, Budești-Ferești, Ferești-Ognaș-Ugatag, Hărnicești-Ognaș-Ugatag, Bârsana, Vadu-Izei, Bogdan-Vodă, Vișeu de Jos, Rogoz, Suciu, Groșii Țibleșului și limita cu județul Bistrița, Năsăud și așa mai departe. Sigur, centurile Copalnic, Șomcuta și toate celelalte pe care le avem în momentul acesta în diferite faze. Nu toate aceste drumuri sunt prinse în buget pentru anul acesta. Pentru că nu facem un buget fantasmagoric, ci facem un buget așezat pe obiectivele pe care le avem și pe capacitatea pe care o avem de a cheltui banii până la finele anului. Sunt pe unele obiective, sume poate care vi se par prea micuțe și așa este, însă odată ce vom avea contractele de finanțare pentru ele și vom face rectificările necesare, vom suplimenta atât cât va fi cazul până la finele anului, astfel încât proiectele să fie demarate și să meargă înainte. O să vedeți că în buget sunt prinse și pasajele Italsofa și Clubul Văcarilor. Italsofa este deja în licitație publică. Clubul Văcarilor urmează să intre în licitație publică și sunt prinse în buget. Chiar dacă nu sunt prinse cu sumele totale ale proiectelor, pentru că acelea sunt prinse în acordul de parteneriat pe care îl avem cu CNAIRU. În momentul în care vom avea un contract de execuție semnat, vom reactualiza graficul și vom vedea pe graficul de execuție cât anume este necesar să alocăm pe anul acesta, iar Ministerul Transportului ne va deschide fila de buget, astfel încât să putem prinde și noi în bugetul Consiliului Județean Maramureș. Deci, practic, lucrurile sunt gândite de așa manieră încât să faciliteze cu rapiditate mersul proiectelor Consiliului Județean Maramureș, dar în același timp într-un echilibru bugetar, astfel încât să nu avem probleme foarte mari din punct de vedere financiar. Bugetul județului Maramureș este în total de 658 de milioane de lei, cu o creștere de aproximativ 50% față de anul trecut.
din care 361 de milioane de lei pe dezvoltare, adică cu 40% mai mult decât anul trecut. Infrastructura rutieră 103 milioane lei, aici intră și banii pe care îi alocăm pentru Societatea de Drumuri și Poduri, care tocmai se re-tehnologizează și din luna aprilie va avea reciclator în situ, stație de asfalt nouă, dotări astfel încât să putem să facem investițiile la care ne-am angajat și în regie proprie. Pe partea de sănătate avem 22 de milioane pentru cele două spitale pe care le avem în subordine, pe funcționare și dezvoltare. Marea majoritate a acestor resurse sunt pe partea de dezvoltare. Sunt proiecte de investiții pe care le avem deja în derulare la Spitalul Județean, cum este proiectul pe fluide medicale. Urmează să intre, și nu sunt prinse încă în buget, dar vor intra ambulatoriile pentru Spitalul Județean și pentru Spitalul de Boli Infecțioase, alte 8 milioane de euro. Vor intra și proiectele pe nozocomiale, care sunt iarăși 7,7 milioane de euro. Avem și pe neonatologie un proiect de 1,5 milioane de euro, care nici acesta nu este prins astăzi în buget, dar odată ce vor evolua în ceea ce privește evaluarea acestor proiecte, le vom introduce și pe acestea în bugetul județului Maramureș și, în mod evident, le vom demara de urgență. Sunt și proiecte care vor demara la Spitalul Județean în regie proprie, adică din buget propriu, în sensul că vom reorganiza tot ce înseamnă unitatea de primiri urgențe actuală și resursele, cele 5 milioane de lei pe dezvoltare, sunt pentru acest lucru. Se va reorganiza și se va extinde în interior, adică nu o extindere exterioară, astfel încât să câștigăm câteva spații pentru a reduce timpul de așteptare pentru bolnavii cu afecțiuni ușoare în special și pentru a crea un confort sporit cetățenilor care ajung în unitatea de primiri urgențe. Proiectul este finalizat. Înțeleg că Spitalul Județean așteaptă bugetul ca să poată demara procedurile de achiziție și să putem să reabilităm până la sfârșitul anului acest important corp al Spitalului Județean, unde intră peste 85.000 de oameni pe an, și accentuez acest lucru pentru că 85.000 de oameni este o cifră foarte, foarte ridicată. De asemenea, ambulatorul, unde se lucrează deja la documentație, chiar dacă încă nu avem contractul de finanțare, urmează să-l primim săptămânile care urmează. Și acolo intră peste 125.000 de maramureșeni, dar nu numai. Mai sunt și sătmăreni și sălăjeni care vin la Spitalul Județean pentru a se trata. De urmare, acest capitol, capitolul sănătate, este un capitol extrem de important pentru noi și vă anunț că pe programul operațional de sănătate, în parteneriat cu Banca Europeană de Investiții, vom introduce spre finanțare și un proiect pentru un nou bloc operator cu un nou UPU, o parcare subterană și heliport deasupra, adică un corp nou care va fi lipit de Spitalul Județean, astfel încât să câștigăm spații în interior, să putem merge și pe zona didactică în interior și, evident, să îmbunătățim serviciile medicale, mai ales în ceea ce privește salele de operație, unde există astăzi o mare problemă în Spitalul Județean, nu pentru că nu sunt dotate corespunzător, ci pentru că, din păcate, spațiul nu permite ca să existe o temperatură foarte bine controlată în spațiile de operație, adică în salele de operație, în blocul operator, și de aceea am gândit acest proiect, care este un proiect în valoare de 70 de milioane de euro și va rezolva marea majoritate a problemelor Spitalului Județean Constantin Opriș, din care construcții vor fi undeva la 29 de milioane de euro conform devizului și 40 de milioane de euro vor fi partea de dotări de ultimă generație pentru Spitalul Județean. Pe partea de sport am alocat 4,5 milioane de lei la nivelul anului trecut, cultură 400.000 de lei la nivelul anului trecut,
tineret 400.000 de lei la nivelul anului trecut, când am dublat, practic, sumele pentru aceste capitole. Religie, culte, în special, 1.500.000 de lei. Premiere, unde avem un fond generos de aproximativ 400.000 de lei. Practic, pe aceste capitole am păstrat sumele de anul trecut. Dacă va fi cazul să suplimentăm pe parcursul anului, vom suplimenta atât cât ne va permite, în mod evident, bugetul și rectificările pe care le vom face pe parcursul anului împreună. Altă ordine de idei, vă stau la dispoziție cu întrebări pe parcursul ședinței. Vă mulțumesc încă o dată pentru disponibilitatea pe care o aveți pentru discuțiile pe buget și în special liderilor de grup cu care m-am văzut ieri pentru a discuta fiecare capitol bugetar și le mulțumesc pentru tot sprijinul și înțelegerea. De asemenea, vreau să mulțumesc aparatului tehnic pentru pregătirea ședințelor, pentru pregătirea documentelor de ședințe, pentru pregătirea proiectelor pe care le avem de dezvoltare și mă bucur că încet, încet începem să intrăm într-un ritm așa cum ni-l dorim pentru a putea duce la bun sfârșit fiecare proiect la care ne-am angajat. Vă mulțumesc că voi supune la vot ordinea de zi care astăzi prevede 7 proiecte de hotărâri. Se poate vota acum la ordinea de zi a ședinței. Vă rog, transmiteți voturile. Doamna secretar, să se rețină că la proiectul 3 nu particip la vot, la dezbatere. Doamna secretar, îmi cer scuze, nu am apucat să votez. Zaharia pentru. Și Cosma Alexandru pentru, doamna secretar. Vă rog să-mi spune, doamna secretar, dacă am fost auzit. Ordinea de zi a ședinței de astăzi s-a aprobat cu 28 de voturi pentru. Mulțumesc, stimați colegi. Vom începe discuțiile pe fiecare proiect în parte. Și vom începe cu proiectul numărul 1, proiect de hotărâre privind modificarea anexei la hotărârea Consiliului Județean Maramureș numărul 142/2021 privind aprobarea contractării și garantării de către județul Maramureș a unei finanțări rambursabile interne în valoare de 60 de milioane de lei. Așa cum știți, am contractat un credit de 60 de milioane de lei în anul 2021 și nu am cheltuit în mod evident toate resursele pentru că am considerat că acești bani trebuie cheltuiți responsabil și acolo unde este nevoie pe cofinanțări sau cheltuieli neeligibile pe proiectele pe care le avem în derulare sau pe care le vom avea în derulare. Astăzi facem doar modificări în ceea ce privește destinația acestor sume, având în vedere că am început lucrările la Fărcașa, alocăm sumele necesare aferente TVA-ului și cheltuielile neeligibile din credit, dar asta nu înseamnă că pe parcurs nu pot interveni și alte modificări în funcție de proiectele pe care le vom avea în implementare și nevoile pe care le vom avea de finanțare. Vă rog să prezentați avizele comisiilor de specialitate și mai apoi, dacă intervenții... Comisia Buget Finanțe, aviz favorabil. Comisia Juridică, aviz favorabil. Avizele comisiilor. Domnul Covaci. Am spus, aviz favorabil, Comisia Buget Finanțe. Aici nu auzim nimica. Comisia Juridică, aviz favorabil. Da, și domnul Covaci a dat aviz favorabil. Mulțumim. Îmi opriseră colegii sonorul și drept urmare eu n-auzeam nimic. Da. Bun, deci avizele sunt favorabile. Dacă sunt intervenții pe marginea proiectului numărul 1, dacă nu sunt, supun la vot proiectul numărul 1. Mulțumesc. Se poate vota acum.
Domnul Sorin Ilieș, nu aș transmis votul. Domnul Gabriel Ștețco? Pentru. Pentru, mulțumim. Cu 30 de voturi pentru, s-a adoptat hotărârea numărul 68. Mulțumesc, stimați colegi. Trecem la proiectul numărul 2, proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului județului Maramureș pe anul 2023. Vă rog să prezentați avizele comisiilor de specialitate. Toate. Comisia Buget Finanțe, aviz favorabil. Comisia Juridică, aviz favorabil. Comisia pentru Urbanism, aviz favorabil. Comisia Sănătate, aviz favorabil. Tineret și Sport, aviz favorabil. Învățământ, Cultură, aviz favorabil. Strategii? Aviz favorabil. Mulțumesc, stimați colegi. Dacă sunt intervenții, întrebări, vă rog. Domnule președinte, dacă îmi dați la mine un minut. Sigur, domnul Cosma, vă rog. Dorin Cosma. Domnul președinte, am auzit că se vor începe lucrările pe drumurile județene în partea de Lăpuș. Dar nu am înțeles eu bine, se opresc toate la Rogoz. Pe partea de Lăpușul Românesc, Băiuț, Cavni, când se vor face acele lucrări, dacă nu sunt prinse nici în acest an în buget? Domnule Osma, să știți că drumul este prins în bugetul județului Maramureș. Rogoz, Cavnic, am spus primul drum pe care l-am spus pe drumul, am spus proiectele pe PNI, unde este partea de codru în special, și apoi codru chiar, și apoi am început cu Țara Lăpușului, unde avem drumurile pe programul operațional regional și Maramureșul istoric. Deci, Rogoz, Cavnic este deja în licitație publică, cred că în 10 sau în 13 aprilie, nu mai țin minte exact data, se vor deschide ofertele pentru acest drum, urmând ca în 3 luni de zile să fie evaluate și dacă nu avem contestații, probabil în luna iulie vom semna contractul de proiectare și execuție, urmând să înceapă lucrările pe parcursul acestui an. La fel ca și în cazul Ulmeni, limită Sălaj, adică Gârdani Ulmeni, limită Sălaj, unde deja am deschis ofertele chiar ieri, avem 7 ofertanți, firme serioase, în opinia mea, cel puțin o parte dintre ele au lucrat pe drumul județean în județul Maramureș și și-au făcut treaba foarte bine, ceea ce e un lucru foarte, foarte bun. Și cred că faptul că avem ofertanți foarte buni e un lucru foarte bun, că asta înseamnă că vom avea contract cu o firmă serioasă, nu? Și lucrurile vor merge bine. 12 luni este termenul de execuție pe Ulmeni. Dacă mai sunt întrebări. Domnul președinte, dacă îmi dați voie. Domnul Ilieș, vă rog. Suntem acum la punctul 2, la buget, că m-am deconectat. Da. Ok. Domnule președinte, stimați coleg, vreau să vă mulțumesc pentru susținerea în cadrul Comisiei Reunite a amendamentului la buget privind alocarea unei sume pentru producerea de energie din resurse regenerabile prin acoperirea parcării aeroportului internațional Maramureș cu panouri fotovoltaice. Eu sper să ajungem să avem chiar independență energetică la aeroportul internațional Maramureș, fiindcă fiecare loc pe care noi îl economisim pe utilități înseamnă bani pe care putem să-i folosim pe inițierea de noi proiecte pentru dezvoltarea județului. Doar ca să exemplific, sunt multe aeroporturi internaționale, cum este Cetănuga,
din Tennessee, care are 100% acoperit necesarul de energie din resursele regenerabile. Ei s-au axat mai mult pe o fermă de panouri fotovoltaice, ceea ce putem face și noi, fiindcă nu cred că vom acoperi doar prin panouri fotovoltaice pe parcări necesare de energie. Probabil va fi necesară suplimentarea cu o fermă de panouri fotovoltaice, dar cred că ăsta trebuie să fie obiectivul. În Minneapolis, de exemplu, tot în Statele Unite, prin acoperirea cu panouri fotovoltaice a parcărilor, se acoperă cam 20% din necesar. Vă mulțumesc și sper să economisim atât, să avem așa multe fonduri economisite din facturile de energie, încât să putem să achiziționăm clădirea fostului Palat Episcopal, pe care să o recondiționăm și să o redăm comunității și să-l ducem în circuitul turistic. Vă mulțumesc! Domnul Ilie, și dacă îmi permiteți, domnul președinte, un exemplu prin Europa, pe aproape, pe la noi, n-ați găsit? Iar în ceea ce privește Palatul Episcopal, doar să pot să vă spun că clădirea într-o discuție mai specială. Mă scuzați, domn profesor. Bun, eu mi-aș permite, domnul președinte, dacă îmi dați voi o remarcă, ca un ecologist convins și ca unul care 18 ani le-am predat la ingineria mediului resurse din energie din resurse regenerabile, să-l felicit pe colegul Sorin Ilieș pentru perseverența cu care își duce cruciada fotovoltaicelor. Domn profesor. Să știți că și eu apreciez perseverența, pentru că fără perseverență nu putem să ducem la bun sfârșit absolut nimic. Drept urmare, și eu apreciez acest lucru și de asta am fost de acord cu amendamentul lui Sorin. Bun. Acestea fiind spuse... Domnule președinte, Moga sunt, vă rog. Da. Doamna Moga, vă rog. Vreau să vă mulțumesc pentru alocarea sumei pe proiectul Primul Ghiozdan, o sumă consistentă anul acesta și este un proiect care, cu siguranță și dumneavoastră știți, este la al 7-lea an de maturitate, iar dumneavoastră când ați venit la Consiliul Județean, ați promis că proiectul Primul Ghiozdan este un proiect bun și va merge mai departe. Deci vă mulțumesc și am toată încrederea că atunci când va veni momentul la 1 septembrie sau când va începe școala, vom fi pregătiți. Anul trecut am întârziat o săptămână datorită achizițiilor publice, dar la anul acesta vom demara imediat achizițiile ca să nu mai... Da, și este foarte importantă majorarea sumei, pentru că și suma a dus la întârzierea oarecum... Dacă a trebuit să alocăm bani suplimentari, da. Pentru că crescând prețurile anul trecut, nu m-a integrat în buget. Asta oricum, a fost. Sunt bucuroasă și mulțumesc frumos că acest proiect merge mai departe. Doamna Moga, orice proiect care este bun pentru comunitate merge mai departe sau îl îmbunătățim, dacă poate fi îmbunătățit. Mulțumesc și eu. Dacă sunt alte intervenții, vă rog. Domnul președinte, sunt și eu. Vreau numai să mă asigur că se va putea achiziționa acel ecograf cardiac modern, dacă v-ați gândit la asigurarea de fonduri. Acum, aici Spitalul Județean are o strategie în ceea ce privește partea de dotări. Sunt deja în licitație publică o serie de dotări pentru Spitalul Județean, care vin pe buget de stat, pe bugetul spitalului, sau pe bugete de la Ministerul Sănătății, că sunt și astfel de bugete care vin anual. Înțeleg că au un lucru, o licitație, adică în derulare o licitație și că vor exista mai multe dotări acolo. Ceea ce mă interesează pe mine este să asigurăm funcționarea Spitalului Județean la cei mai buni parametri. Și dacă sunt dotări care sunt necesare pentru pacienții Spitalului Județean, eu sunt perfect de acord. O investiție majoră pe care o vizăm la Spitalul Județean este un laborator nou, automatizat, care să eficientizeze partea de analize
pentru toți pacienții Spitalului Județean și care să reducă timpul de așteptare pentru analize. Sunt mai multe lucruri pe care le vizăm, UPU, reducerea timpului de așteptare în UPU, reducerea timpului de așteptare în ambulator, programările online pe partea de ambulator și nu numai. Chiar acum lucrăm la o cerere de finanțare de 1 milion de euro pentru digitalizarea spitalului. Anul trecut am făcut un audit, am făcut toate demersurile necesare și vom avea dosarul pacientului și programările în ambulator, totul în format electronic. Deci dumneavoastră, dacă veți merge la spital să vă faceți analize, veți avea istoricul în format electronic. Când veți dori să-l accesați, dacă mergeți după aia la Cluj, aveți istoricul. Dacă mergeți în altă parte, deja aveți istoricul în spate. Și asta e un lucru la care țin foarte, foarte mult și mă bucur că domnul director e foarte aplecat pe aceste subiecte de eficientizare efectivă a activității în Spitalul Județean și pentru ajutorarea pacientului, că și asta e o chestiune foarte importantă. Bun, dacă mai sunt intervenții, vă rog. Mulțumesc. Dacă nu mai sunt intervenții, atunci voi supune la vot proiectul numărul 2. Se poate vota acum? Vă rog, îmi transmiteți voturile. Cu 31 de voturi, unanimitate, s-a adoptat hotărârea numărul 69. Mulțumesc, stimați colegi. Trecem la proiectul numărul 3. O secundă. Proiectul numărul 3, proiect de hotărâre privind aprobarea cotizațiilor ce se plătesc de către Consiliul Județean Maramureș pentru diferite structuri asociative pe anul 2023. Vă rog să prezentați avizele comisiilor de specialitate. Comisia Buget Finanțe, aviz favorabil. Juridic? Comisia Juridică, aviz favorabil. Mulțumesc, stimați colegi. Dacă sunt intervenții pe marginea acestui proiect de hotărâre, vă rog. Domnule președinte, voi interveni eu dacă îmi dați voie. Vă rog, domnul Cosma. Am văzut o sumă, cea mai mare sumă alocată OMD-ului. Detalia puțin despre ce este vorba în acea sumă, că nu am Sunteți în Comisia de Turism? Domnul. Da. Ați fost la întâlnire cu OMD-ul și cu structura de turism din solicitată. Poftim? Suma solicitată nu a fost în discuție. Păi, înțeleg că ați discutat pe toate activitățile pe care le fac. Pe activități, da. Având în vedere că la ieșirile din țară pentru promovarea județului participă și ansamblul Transilvania și departamentul de turism. Mi se pare o sumă destul de mare, având în vedere că OMD-ul mai are, nu știu câți membri mai sunt. Trei. Încă trei membri. Privați. Privați. Da, păi așa e structura OMD-ului. Noi suntem majoritarii, privații sunt cei care... care vin în structurile OMD-ului. Așa funcționează OMD-urile peste tot în Europa. Dar dacă nu au finanțare publică, acum să fim realiști, nu pot să funcționeze. Este prima structură, astfel de structură regională, pentru că noi suntem un OMD regional, care este avizată de Ministerul Antreprenoriatului și Turismului. Bugetul este format din mai multe capitole. Acum nu am în față efectiv doar acest capitol, dar vă pot spune în linii mari că este vorba de participările externe, de standuri, de tot ce înseamnă partea de maculatură, tot ce înseamnă partea de delegații, tot ce înseamnă partea de promovare a județului Maramureș și campaniile pe care vrem să le gândim pentru următoarea
perioadă pentru a aduce turiști în județul Maramureș și pentru a avea cu adevărat un pachet turistic în județul, pentru județul Maramureș, pachet pe care încă nu îl avem. Abia suntem în primul an de activitate a OMD-ului. Pentru anul trecut, când a avut un buget mult mai mic, fiind și la început, eu zic că a început bine și că suntem pe un drum bun. Sigur că sumele pot părea mari, pot părea mici, depinde din ce perspectivă vedem lucrurile și ce vrem să aducem cu acele sume. În ceea ce privește participările celorlalte instituții de cultură la anumite târguri de turism, pentru că nu participă la toate, să știți, nu la toate târgurile de turism sau la toate participările noastre externe, participă și ansamblu sau alte instituții de cultură, dar sunt anumite momente când participă și instituțiile de cultură. Evident că nu poate să plătească OMD-ul pentru ansamblu sau pentru Consiliul Județean sau pentru consilier județean sau pentru președinte. Deci astea sunt, nu se amestecă lucrurile, dar noi putem să cenzurăm activitatea OMD-ului și să verificăm dacă sumele sunt cheltuite corespunzător, dacă sunt cheltuite pe ceea ce ne dorim cu toții sau nu. Deci lucrurile acestea se pot prezenta fără niciun fel de problemă. Dacă sunt alte intervenții. Doamna secretar, nu știu dacă m-ați auzit la început să se rețină că la acest proiect nu particip la vot și la dezbateri. Am notat. Dintr-un motiv foarte bine întemeiat. Da, bineînțeles, domnul președinte. Intervențiile mele sunt doar din motive bine întemeiate. Bun, dacă mai sunt și alte intervenții, vă rog. Dacă nu mai sunt alte intervenții, atunci supun la vot proiectul numărul 3. Se poate vota acum. Vă rugăm, transmiteți voturile. Doamna secretar Lucaș, sunt. Mie nu mi-a apărut, dar votez pentru. Am notat, domnul Lucaș, mulțumim. Cu 29 de voturi pentru, s-a adoptat hotărârea numărul 70. Mulțumesc, stimați colegi. Trecem la proiectul numărul 4, proiect de hotărâre privind preluarea din domeniul public al orașului Târgu Lăpuș în domeniul public al județului Maramureș și a unui teren în suprafață de 100.000 de metri pătrați, înscris în CF 58.318. Vă rog să prezentați avizele comisiilor de specialitate. Comisia Buget Finanțe, aviz favorabil. Comisia Juridică, aviz favorabil. Comisia pentru Urbanism, aviz favorabil. Mulțumesc. Aici trebuie să vă spun foarte pe scurt, este vorba de acea intenție pe care am avut-o de a face un parc industrial și la Târgu Lăpuș, pentru că și țara Lăpușului are nevoie de locuri de muncă bine plătite. Și primăria s-a preocupat, și domnul primar s-a preocupat să găsească un teren pretabil și să poată să facă toate documentele pe el, pentru că nu a avut terenul întăbulat, nu a fost cadastrat și atunci au trebuit să facă toate demersurile necesare și de anul trecut până acum le-au făcut, au reușit să înscrie terenul și să poată să ni-l transfere. Iar în următoarele ședințe vom transfera acest teren spre, îl vom da în administrare, nu îl vom transfera societății noastre de parcuri industriale, astfel încât să realizeze documentațiile necesare ca în luna aprilie, când se vor deschide ghiduri, apelurile pentru parcuri industriale pe ADR Nord-Vest, adică pe programul operațional regional, să fim pregătiți cu studiul de fezabilitate și să putem demara și acest proiect, că mi se pare un proiect extrem de important. Chiar dacă unele dintre parcurile industriale vor fi depuse la pachet,
că există și această variantă pe care o avem, fiind mai micuțe. Important este să reușim să le demarăm și să le populăm, pentru că în premieră, pe programul operațional regional, vom avea fonduri nu doar pentru infrastructura din parcul industrial, ci inclusiv pentru granturi pentru instalare. Și asta înseamnă că poți da niște bănuți, inclusiv unor firme locale, de ce nu, care să se dezvolte și să aibă un număr mai mare de angajați și să ajute comunitatea din care fac parte. Sunt lucruri care, din punctul meu de vedere, sunt bine gândite și noi trebuie să le stimulăm și să sprijinim atât cât este posibil economia să se dezvolte pe zone în județul Marea Mureș. Dacă sunt intervenții pe marginea proiectului numărul 4, vă rog. Dacă nu sunt intervenții, supun la vot proiectul numărul 4. Vă rugăm să transmiteți voturile. Domnul Sorin Ilieș. Domnul George Moldovan. Mulțumesc, domnul președinte, pentru... Cu 29 de voturi pentru, s-a adoptat hotărârea numărul 71. Trecem la proiectul numărul 5, proiect de hotărâre privind participarea Consiliului Județean Marea Mureș la organizarea Campionatului Național Școlar de schi alpin, etapa națională 2023. Vă rog să prezentați avizele comisiilor de specialitate. Tineret și sport, aviz favorabil. Suma. Comisia de finanțe cu suma de 15.000. Ok. 15.000 la juridic. În regulă. Dacă sunt intervenții pe marginea acestui proiect de hotărâre, vă rog. Dacă nu sunt intervenții, supun la vot proiectul numărul 5. Da, 5. Se poate vota acum, vă rog că-mi transmiteți voturile. Vă transmiteți voturile. 8, doamna secretar, Niculaciuc pentru. Am notat, domnul Niculaciuc. Cred că am votat pentru. Da, domnul Bărlea, am notat. Deci domnul Niculaiciu pentru. Domnul Emil Ambruș. Pentru. Pentru, mulțumim. Domnul Vlad Adrian. Cu 28 de voturi pentru, s-a adoptat hotărârea numărul 72. Mulțumesc, stimați colegi, doamna secretar. Trecem la proiectul numărul 6, proiect de hotărâre privind participarea Consiliului Județean Marea Mureș la organizarea Olimpiadei Naționale de Interpretare Instrumentală și Corală, faza zonală. Vă rog să prezentați avizele comisiilor de specialitate.
Comisia Buget Finanțe aviz favorabil cu suma de 26.000. Învățământ Cultură aviz favorabil. Mulțumesc. Dacă sunt și juridicul aviz favorabil. Am auzit, da. Am auzit. Dacă sunt intervenții pe marginea acestui proiect de hotărâre. Dacă nu sunt, supun la vot proiectul de hotărâre. Și în timp ce votați, vreau să vă spun că este un lucru foarte bun să facem parteneriate cu instituțiile de educație, cum este Colegiul de Artă. Și cred că trebuie să încurajăm astfel de parteneriate între noi și astfel de instituții pentru a încuraja elevii, tinerii, să facă performanță. Adaug un element în plus, domnule președinte, e o tradiție a artei corale în Maramureș, cum puține județe din țară au. Așa este. Așa este, eu vreau să încurajez și un festival coral pentru seniori. Avem coruri remarcabile în județul Maramureș și cu premii foarte multe. Pe lângă corul din Finteuș mai sunt și altele, adică nu e doar... Deci putem măcar Liviu Borlan să-l susținem. Cu siguranță. În numele Inspectoratului Școlar Județean Maramureș ca partener, vreau să vă mulțumesc pentru sprijin și pentru efortul financiar. Păi acum, la câte parteneriate avem cu Inspectoratul Școlar Județean în acest mandat, cred că n-ați avut niciodată. Acum nu vreau să fiu... Dar chiar așa este și un lucru bun. Indiferent de cine conduce inspectoratul sau instituțiile publice, e important ca aceste parteneriate să meargă și să producă efecte. Avem și pe învățământ dual și pe alte categorii, premier și așa mai departe, și un lucru bun. Trebuie să vedem cu taberele ce facem, domnul inspector adjunct. Am trimis deja o propunere de buget încă din luna ianuarie. E important să ne pregătim pentru vară și să lărgim un pic ceea ce am început anul trecut. Am cuprins mai mult, inclusiv și diplomație. Ok, perfect. Dar la momentul oportun. Andrei. Mulțumesc. Ne aude domnul Budan, nu a votat. Domnul Miculaciuc. Miculaciuc pentru... Domnul vicepreședinte Radu Trufan. Pentru, doamna secretar. Pentru, nu apare votul nostru. Domnul Adrian Nicolae Filip. Cu 28 de voturi pentru, s-a adoptat hotărârea numărul 73. Mulțumesc, stimați colegi. Trecem la proiectul numărul 7, proiect de hotărâre privind încheierea unui acord de cooperare cu Asociația Club Sportiv Atletic Târgu Lăpuș. Vă rog să prezentați avizele comisiilor de specialitate. Comisia Buget Finanțe aviz favorabil cu suma de 20.000. E o chestiune... Comisia Buget aviz favorabil. Mulțumesc, stimați colegi. Mai este C5, Comisia Sport. Sportiv. Comisia Sport s-a dat aviz favorabil. În regulă. Avem avizul, avem. Bun. Este vorba de participare la... președinte. Ziceți-o dumneavoastră, haideți. Da, puțin, dacă îmi permiteți. Eu, în primul rând, trebuie să mulțumesc domnului președinte pentru modul în care a acceptat de la bun început această acțiune a unor oameni minunați, oameni care sunt și în acest moment... au fost la campionatul național pe care i-am premiat la sfârșitul anului. La campionatul național au luat titluri și acum multiple, iar campionatul mondial din Polonia are peste 5.000 de participanți, iar ei au venit din luna ianuarie să propună Consiliului Județean ca să meargă ca o delegație a Maramureșului, să nu meargă ca numai sub steagul României acolo, federația care merge. Drept urmare, ei vor să promoveze Maramureșul și au obținut recent la federație acordul ca ei, în momentul în care vor defila cei 5.000 de sportivi sub steagul României și cu pancarta România, ei să defileze în costume maramureșene.
iar plecarea lor, îmbarcarea în microbuzul când vor pleca în data de 24, să o facă ca eveniment de presă din fața Consiliului Județean, cu steagul Consiliului Județean și mergând ca să reprezinte acolo județul și cu materiale de promovare, cu tricouri pe care să fie Consiliul Județean, logo-uri și așa mai departe. Sunt niște oameni extraordinari. Decanul de vârstă, domnul Hețco, la 86 de ani și jumătate, pleacă la ultimul, probabil, concurs mondial la care participă și toți ceilalți care sunt cu vârste înaintate, majoritatea, și e un lucru extraordinar că reușim să-i sprijinim. Mulțumesc din acest punct de vedere încă o dată domnului președinte. Mulțumesc, domnul Covaș, dacă mai sunt. Pentru lăpuși să nu uite de ce tradiție are în Oină, printre cele mai remarcabile din România. Mulțumesc, dacă mai sunt intervenții. Dacă îmi permiteți o scurtă intervenție și doar ca să completez laudele pe care le-a făcut domnul Covaș, aș vrea să menționez că echipa ACS Atletic Târgu Lăpuș a fost cea mai premiată echipă la premierea pe care am făcut-o anul trecut. Și tot ca o laudă adusă domnului Hețco, aș vrea să spun că dânsul anul trecut a stabilit un record mondial și cred că încă vreo două recorduri. Așa că și eu felicit acest parteneriat și mă bucur că putem să-i sprijinim. Mulțumesc! Apropo de orientare turistică, domnule președinte, știți bine, cu aprobarea dumneavoastră, Consiliul Județean este implicat și în organizarea campionatului mondial de orientare turistică care va avea loc în Marea Mureș, unde Electrosistem este structură organizatoare. Mulțumesc! Dacă mai sunt intervenții, vă rog. Dacă nu mai sunt, supun la vot proiectul numărul 7. Se poate vota acum. Vă rugăm, transmiteți voturile. Domnul Vlad Adrian. Pentru. Pentru, mulțumim. Cu 29 de voturi pentru, s-a adoptat hotărârea numărul 74. Doamna secretar Miculaciuc, pentru. Eu dan, doamna, totul am vărut frumos să luați și votul meu. Mulțumesc. Cu 31 de voturi pentru s-a adoptat hotărârea numărul 74. Mulțumesc. Microfonul, domnul președinte. Vorbeam cu doamna secretar. Nu. Bun, mulțumesc, stimați colegi, pentru voturile pe care le-ați acordat astăzi proiectelor de hotărâri și pentru votul în special proiectului numărul 2, proiectul de buget al Consiliului Județean, care, în mod evident, că va mai suferi pe parcursul anului modificări, dar sper ca toate modificările pe care le vom face să fie într-un sens pozitiv și în bine. În altă ordine de idei, dacă sunt intervenții pe finalul ședinței de Consiliu, vă rog să vă înscrieți la cuvânt. Când e următoarea ședință, domnul președinte? Marți. Da, trebuie să vă spun și acest lucru. Sunt câteva proiecte care urmează să fie depuse. Două dintre ele vor fi depuse săptămâna viitoare și nu sunt cu o valoare deloc de neglijat. Vorbim de proiectul pentru îmbunătățirea sistemului de colectare a deșeurilor din județul Maramureș. Și aici vorbim de pubele, vorbim de
mașini de, de colectare și de alte dotări importante la nivelul județului Maramureș pentru toate zonele, nu doar pentru zona 1 și pentru zona 2 și pentru zona 3 și pentru zona 4, astfel încât să putem să ajungem, așa cum vorbeam ieri în ședința din deșeuri cu primarii din județ, să ajungem să putem colecta biodegradabilul separat din mediul urban și fracția reziduală, adică acel uscat din, din fracția umedă, cum se numește astăzi, sau deșeu menajer, să fie împărțit în două, rezidual și biodegradabil. Iar biodegradabil să, și rezidual să fie două colectări, practic, separate, astfel încât să reducem cât mai mult cantitățile de deșeuri pe care le vom duce spre depozitare. Pentru că chiar dacă vom finaliza depozitul de la Fărcașa, asta nu înseamnă că trebuie să umplem groapa aia imediat cu toate deșeurile din județ. Deci trebuie să fim responsabili și acel depozit de deșeuri să ne țină pe o lungă perioadă de timp după ce va fi finalizat, astfel încât să nu facem alte mormane și alte mormane prin județ, ci să eficientizăm colectarea selectivă și să ne aducem un aport important pe această zonă. Și am încredere că cu acest proiect, care e un proiect generos, vom reuși, vom reuși acest lucru. De asemenea, vom mai depune un proiect pe dezvoltarea, dotarea școlilor speciale, unde deadline-ul este data de 17, iar pe partea de colectare data de 15. De aceea va fi probabil marți sau poate chiar miercuri ședința de Consiliu. Și poate va trebui să fie una și joi sau vineri, dar vor fi scurte doar pentru aceste obiective de investiții și nu vom face alte multe proiecte de hotărâri. Dacă mai sunt intervenții, vă stau la dispoziție. Moga, domnule președinte. Doamna Moga. Domnule președinte, de fiecare dată apreciați activitatea angajaților Consiliului Județean și le mulțumiți. Este firesc, toată activitatea Consiliului Județean și a dumneavoastră implicit se bazează pe efortul și munca domniilor lor. Am o întrebare, ce s-a întâmplat de ieri, fiind zi de salariu, nu le-a intrat salariul în contul angajaților Consiliului Județean? Mulțumesc! Ziua de salariu este, în mod normal, data de 15. Deci nu e o dată fixă data de 7. În data de 7, în mod normal, în 7, 8, 9, intrau banii în mod obișnuit în funcție de cum pica weekendul. Însă, având în vedere că nu am aprobat bugetul decât acum câteva minute, nu aveam cum să plătim salariile mai repede, însă, imediat ce vom încheia ședința, voi semna hotărârea de Consiliu și vom putea face deschiderile bugetare pentru plata salariilor. Vorbim de plata salariilor atât pentru aparat, cât și pentru subordonate. Adică deschiderile de cont pentru subordonate. S-a întâmplat o minune și acum deja trebuie să rămânem toți că a venit cometa și nu a venit salariul în ziua întâi. Dar dacă vine în ziua a doua sau a treia, eu cred că nu totuși cade cometa. Acum, haideți să fim rezonabili, nu este niciun fel de problemă. Eu apreciez activitatea colegilor. Sunt colegi care muncesc foarte mult, sunt și colegi care ar trebui să-și mai îmbunătățească, să spun așa, activitatea în cadrul aparatului de specialitate sau a subordonatelor. Vom lucra și la acest aspect, astfel încât toată lumea să fie plătită după cât muncește. Dar, într-adevăr, sunt mulți colegi care muncesc foarte mult și se străduie să ducem proiectele mai departe. Și eu le apreciez activitatea, dar mai există momente, nici eu nu mi-am luat salariul, o să mi-l iau și eu, probabil, începând cu data de 13, o să avem salariile în cont. Dacă mai sunt intervenții, vă rog. Dacă nu mai sunt intervenții, vă mulțumesc încă o dată pentru activitatea dumneavoastră a consilierilor județeni în comisii, pentru preocuparea pe care o aveți față de proiectele de hotărâri.
pentru dezvoltarea județului Maramureș și pentru tot ceea ce faceți. Mulțumesc și aparatului și tuturor colegilor care se implică și vă asigur în continuare de tot concursul meu în tot ceea ce ține de mine pentru activitatea Consiliului Județean și pentru dezvoltarea județului Maramureș. Vă urez tuturor un sfârșit de săptămână cât mai plăcut și să ne vedem. La revedere! Ești bune! La revedere!